Hei, salut cu voi de Matei și astăzi am venit un nou vlog. Astăzi suntem aici pe o altă lume de Minecraft, nu știu unde, ce altă lume. Și da, eu am mai lucrat off camera pe creativ. Și da, să vedem ce ne-a dat aici. Și nu uitați să apăsați butonașul de like. Vreau să ajungem la acest episod de câte like-uri vreți voi. Dacă vreți dislike, dați-mi dislike. Că mie nu-mi pasă. Dacă auziți ceva pe fundal, e televizorul. Ok. Boom. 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 Se spare chestul ăsta. Pim pam pim pam pim. Bun. Ce? Facem și mapa asta să vedem ce ne dă pe mapă. Trebuie să mergem acolo. Uite o vacă. Ok, ar trebui să merg pe un munte. Bine, revenim imediat. Ok, am revenit. Din păcate am uitat să pornesc camera. Din păcat. Și apoi n-am mai filmat cum am ajuns aici. Ok. Foarte creepy, dar stai să mă uit pe hartă. Bum. Au. Mă urc pe muntele ăsta și apoi... Da. Zburam cu toată viteza înainte. Nu știu, îmi place foarte mult să zbor. N-am mai zburat până acum, e foarte fain. Au. Am 64 de asta, îi spun unul de asta. Oricum am 63 acum. Sper. Era să cad. Boom. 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 Să vedem harta. Boom. Perfect. Au, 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 am o viață. Am 1 HP, se face seara. Ajutor. Ajutor. Am torțe. Nici o torță. Să sparg ăsta. Hai că mi-se face și foame. Mă culc. Serios. Oh my god. Hai deodată. Ok, m-am trezit. Să-mi iau 4. Să-mi iau torța. Să-mi golesc și un pic din inventar, frate, că-i plin. Da, am 1000 de lucruri.
Da, după ce... Hai de viață. Da, stai un pic. Ah, le primesc! După m-am pus pe shift. Da. Cam asta e faza cu jocul Minecraft. Aoleu, mor de foame. Și în viața reală chiar mi-e foame, amu. Dar nu contează asta acum. Ok, să sperăm că ne va ieși de data asta. Yes! Ne-a ieșit! Bine, mă. Au. Căluț. Trebuie să strângem mâncare. Bine că am sabie. Am ceva mâncăric. Dar nu mi-ajunge mie. Oiția! Mori! Mersi pentru mâncare. Mi-au dat 2 bucăți, e bine. Uite și vacă. Boom! Era să cad acolo, bro. Unde-i văcuța? Hai, vacă, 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 vacă! Hai, vacă, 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 vacă! Vacă! Freze de castron! LOL, vaca nu moare. Boom! Oh, frate. Ok, ne vom pune un pic pe creativ, oameni buni. Nu vă spărați. Dar am eu nevoie neapărat de niște, nu știu cum se numesc. O să vă spun. Uite de astea, Ender Pearl. Că sunt foarte importante, că mă pot deplasa mai bine. Mai ales că sunt Herobrine. Sper că o să mă arunce cât de cât departe. Serios. Hai mă frate, câte albines. Da. Mai bine așa. Boom! Ia bro. Mai. Trebuie să mănânc 2 mere. Mere. Da, cam acesta e joculețul și harta. Și dacă mai vreți și alte episod, nu uitați să apăsați butonul ăsta de like. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!